Din pagina Edit, încep prin a adăuga un Fusion Composition în timeline, pe care îl fac cam de 8 secunde. Dau click dreapta pe el și îl deschid în pagina Fusion. Aici văd că am doar Media Out. Primul lucru pe care îl fac este să creez un fundal transparent. Adaug un node background pe care îl conectez la Media Out. Merg în dreapta la inspector și setez alpha la 0. Asta îmi oferă un fundal transparent și îmi permite să folosesc această compoziție peste orice alt clip video. Apăs F2 și îl numesc fundal principal. Acum construiesc butonul propriu-zis. Adaug un nou background și îl conectez la fundalul principal, pe care îl numesc buton abonare. Nu o să-l fac prea alb, o să aleg o nuanță mai închisă. Adaug o mască rectangle. Masca definește forma, iar background-ul definește culoarea. Acesta este principiul de bază în Fusion pentru orice formă. Poziționez dreptunghiul într-o parte, ajustez lățimea, înălțimea și rotunjirea colțurilor până obțin o formă echilibrată. Acum adaug poza de profil a canalului. Evident, aici se poate folosi orice imagine, pe care o voi conecta la nodul Merge. Din bara de instrumente, adaug un nod Circle pe care îl conectez la imagine pentru a o decupa rotund. Nu are dimensiunea potrivită, dar pot trage de marginea cercului pentru a-l redimensiona. Pentru poziționare, selectez nodul imaginii, apăs Shift plus Space și adaug un nod Transform. Cu Transform reduc dimensiunea și poziționez imaginea în partea stângă a butonului. Acum creez butonul roșu de abonare. Adaug un background nou, îl conectez la nodul Merge și îl redenumesc buton text. Setez culoarea roșie specifică YouTube, apoi adaug un rectangle pe care îl conectez la nodul Merge. Îl redimensionez și îl poziționez în interiorul formei principale. Adaug un nod text și îl conectez înainte de nodul Merge, astfel încât butonul și textul să fie tratate ca un singur element. Scriu abonează-te. Îl trag în interiorul chenarului. Schimb fontul. Eu folosesc Montserrat Extra Bold și îl măresc ca să se încadreze la fix. Pentru cursor folosesc o imagine transparentă pe care o trag în zona elementelor. O redenumesc cursor pentru organizare și îl conectez la nodul Merge. Îi adaug un transform pentru a-l poziționa corect. În acest punct am un buton complet static, dar bine construit. Acum încep animația. Înainte de a începe, mut cursorul în afara butonului pentru că mă concentrez mai întâi pe animarea elementelor principale. Animez forma principală. Conectez masca de la buton abonare și la celelalte noduri, astfel încât toate elementele să fie afectate de aceeași mască. Dacă modific dimensiunea măștii, observ că toate elementele din interior sunt influențate. Setez keyframe-uri pentru lățime și înălțime. Pentru lățime, merg la frame-ul 15, setez un keyframe, apoi revin la frame-ul 0 și reduc lățimea la 0. Pentru înălțime, merg la frame-ul 40, setez un keyframe, apoi revin la frame-ul 0 și reduc înălțimea la minim. Mișcarea, după cum se vede, e cam liniară și robotică. Așa că merg la Spline Editor, de unde selectez lățimea. Folosesc Zoom to Fit, selectez punctele, click dreapta pe grafic, merg la Ease și aleg Out Back Cubic. Pentru înălțime, aleg Out Back Cubic pentru a obține o ușoară săritură. După redare, animația, după cum se vede, are mai multă viață. Pentru imagine folosesc aceeași logică.
Selectez nodul transform al imaginii, merg la frame-ul 40 și setez un keyframe la size. Revin la frame-ul 0 și reduc mărimea la minim. Din Spline Editor, selectez doar nodul transform și adaug același Outback cubic pentru a adăuga o mică seritură. Pentru butonul roșu, conectez masca și la nodul text, astfel încât textul să apară odată cu forma. Animez lățimea între frame-urile 0 și 40, pentru care aplic același Outback cubic. Diferența față de o animație liniară este evidentă. Apoi animez textul. Pot folosi parametrul Right On pentru un efect de apariție progresivă sau pot anima mărimea. Dacă vreau un rezultat mai realist, activez Motion Blur din tabul Settings al nodului Transform. Nu exagerez cu setările, deoarece poate încărca procesorul și placa video. Acum simulez interacțiune. Selectez transformul cursorului, merg la frame-ul 50 și setez un keyframe pe poziție. Avansez 15 frame-uri și mut cursorul deasupra textului. Pentru a simula apăsarea, setez un keyframe pe size, avansez 5 frame-uri și reduc ușor dimensiunea. Apoi încă 5 frame-uri și revin la valoarea inițială. Văd cum cursorul are o mică mișcare când este deasupra textului. Pentru retragere, merg 10 frame-uri, setez un nou keyframe la poziție, apoi avansez 15 frame-uri și mut cursorul în afara cadrului. Acum văd cum cursorul intră în cadru, apasă pe buton, după care părăsește ecranul. Pentru o mișcare mai naturală, ajustez traiectoria direct în fereastră folosind acest buton. În momentul în care cursorul atinge butonul, vreau ca acesta să reacționeze. Selectez nodul Merge al butonului, merg la frame-ul 65 și setez un keyframe pe size. După 5 frame-uri, reduc ușor dimensiunea, apoi după încă alte 5 frame-uri, revin la valoarea inițială. Acum se vede clar cum butonul este apăsat. Sunt sigur că ai văzut că atunci când apeși butonul de abonare, acesta își schimbă atât culoarea cât și textul. Selectez butonul text, merg la frame-ul 65 și setez un keyframe în dreptul culorii. După 5 frame-uri, schimb culoarea roșie în gri și văd cum butonul schimbă culoarea. Acum voi schimba și textul. Selectez nodul text, merg la frame-ul 65 și setez un keyframe atât pentru culoare cât și în dreptul textului. Înaintez 5 frame-uri și schimb atât culoarea în negru cât și textul din Abonează-te în abonat. Pentru ieșire, nu las compoziția să dispară brusc. Revin la masca Rectangle, merg la frame-ul 120 și setez keyframe-uri pentru lățime și înălțime. Avansez 15 frame-uri și reduc ambele valori la 0. În Spline Editor aplic Backing Cubic pentru ambele curbe și văd cum butonul dispare curat. Revin în pagina Edit, adaug un efect sonor de click exact la momentul apăsării. Pentru a salva această compoziție, merg în pagina Deliver, dau un nume, aleg locația de salvare, setez formatul QuickTime, aleg codec Apple ProRes, iar la tip aleg Apple ProRes 444. După ce am setat acești parametri, ar trebui să am activ opțiunea Export Alpha, care mi asigură un fundal transparent ce poate fi folosit peste orice clip video. Fișierul rezultat poate fi tras peste orice clip în timeline și poate fi dimensionat și poziționat oriunde în cadru.